fac? Am intrat în Minecraft și văd că nu prea să casă. Da. What? De ce? Nu vreau. Nu vreau nimic. Dar stați, ce și mie dacă mai filmează când fac screenshot. Da. Acesta va fi un episod de vreo 2-3 minute. Da, deci nu întrebați. Încerca să filmez multe videoclipuri, doar că probleme, da. Și nu cred că o să pun o muzică pe fundal, pentru că am încercat să pun și nu prea mă înțelegeam bine. De fapt, dacă mă gândeam mai bine, trebuie să pun o muzică pe fundal. Adică să ne facă... Este o mapă pe fundal cu skyblock. Nu iubește. Acea ilă. Mult cobblestone. Da. Eu o să filmez numai sâmbătă și duminică. La școală și da. Da, să uitați și voi. Deci, da. Dacă vreți să filmezi, o să filmez și alte jocuri, nu doar Minecraft. Pentru că cred că v-ați plictisit și voi. Nu? O să filmez și Roblox, dacă vreți, și cu Facecam. Bă, mai mult. Chiar deloc. Da, deci doar lăsați, hai și lăsați un like pentru că noi sunteți puturoși. Da, o să pun și o muzică. Să ne cereți în comentarii dacă încă mai filmez când fac screenshot-ul acela. Screenshot-ul, în fine. O să facem zim, pentru că nu trebuie să se spawneze mobi. Așa face zi. Time. Set. Day. Trebuie să scrieți. Așa. Bine, eu filmez după tablet, de pe tabletă. Bine, nu sunt mai Hash sau Ulie Vlogs. Cred că aș putea deveni susținerea voastră. Da. Deci, da. Dacă mai avea mult, cine știe. Da. Nu o să pun niciun efect și nu de ce îmi sacadează pe filmare, că în joc merge bine. Știți? Sau nu știu de ce îmi sacadează, adică de ce au lag pe filmare. Că în joc merge excelent. Cum arată insula asta? Văd că are nisip. Frunză. De ce frunză? Așa. Bă, o fi vrut ce... Voi vedeți că încă mai sunt insule. Dar deci asta chiar este un skyblock. Iron. De iron. Iron. Mamă! Cât iron! De paradis! Doamne! Paradisul ăsta! Stați puțin, vreau să văd dacă merge o comandă. Nu, deci nu
merge. Mă să fac eu ceva. Ope. Fac full Na, nu merge. Numai la până la nivelul ăsta. Cine știe, poate cadă. Până știu că s-ar întâmpla. Dar ce cu atâta iron? V-ați dori să existe mine așa, nu? Cu atâta iron. Adică fier. Da, scuzați-mă, am uitat că înregistrez. Și da, mamă, deci m-am chinuit să filmez mult. Deci foarte mult. Da, o să filmez un weekend ca să vă puteți uita. Și dacă m-am zis asta, scuzați-mă. Bă, da, v-ați dori să fie o mină exact ca asta, marcă din diamante. Nu v-ați dori? Ia să ziceți voi în comentarii. Și da, partea aia cu screenshot-ul dacă încă mai filmează. Da, scuzați-mă că fac din gât, dați cameră. Da, aveam primul nostru animal. Deci Băcuțo, aici ești. Băcuțo. Nu care la mine. Dar nu pot să atrag. Vin. Haideți să ne întoarcem acasă. Asta e un skyblock. Dacă nu v-ați dat seama unii dintre voi, input. Mă, dacă aș pica acum, m-aș înfuria. Da. Chiar m-aș înfuria că aș pierde lemn, aș pierde uneltele. Bă, de am topor la mine. Ce folosesc eu mâna? Cum n-am topor. Da, am topor. Bă, știți faza cu topor, mâine de... Bă, lemnul ăla mai vrea să cadă? Da. Cai? Unde au apărut și ăștia? Nu știu.
Aici o să mai pun lemn. Picicu. Ăla-i picicu. Ce faci, bă, căliuțele? Una. Asta am niște mele și o să le dau. Nu. Păi, da, vreau să vă zic ceva. Această mapă nu este chiar Skyblock, adică în jos infinit. Nu, acesta este pe o lume normală. Doar că el a făcut una și asta. What? Aia. Deci, văcuța mea, unde pleca? De ce te ascunzi de mine? Văcuța, pleci încoace. Bă, dacă a picat văcuța mea, văcuțo, unde ești? Bă, dacă e mină, nu? Nu? Bă, unde ești, Vaco? Că tot te aud. Cum mă chemi? Da, la revedere.